Să ascultăm cuvântul Domnului în dimineața aceasta pentru serviciul de învățătură din cartea Daniel, capitolul 6. Începem să citim cu versetul 3. Daniel însă întrecea pe toate acestea căpetenii și pe dregători, pentru că în el era un duh înalt și împăratul se gândea să-l pună peste toată împărăția. Atunci, căpetenile și dregătorii au căutat să afle ceva asupra lui Daniel, ca să-l pârască în ce privea treburile împărăției, dar n-au putut să găsească nimic, niciun lucru vrednic de mustrare, pentru că el era credincios și nu se găsea nicio greșeală la el și niciun lucru rău. Atunci, oamenii aceia au zis, nu vom găsi niciun cuvânt de plângere împotriva acestui Daniel, afară numai dacă am găsit vreunul în legea Dumnezeului lui. Versetul 10. Când a aflat Daniel că s-a iscălit porunca, a intrat în casa lui, unde ferestrele odăii de sus erau deschise spre Ierusalim și de 3 ori pe zi îngenunchea și se ruga și lăuda pe Dumnezeul lui, cum făcea și mai înainte. Atunci oamenii aceia au dat năvală în casă și au găsit pe Daniel rugându-se și chemând pe Dumnezeul lui, continuăm cu versetul 16. Atunci împăratul a poruncit să aducă pe Daniel și să-l arunce în groapa cu lei. Împăratul a luat cuvântul și a zis lui Daniel, Dumnezeul căruia necurmat îi slujește să te scape. Au adus o piatră și au pus-o la gura gropii. Împăratul a pecetluit-o cu inelul lui și cu inelul mai marilor lui, ca să nu se schimbe nimic cu privire la Daniel. Împăratul s-a întors apoi în palatul său, a petrecut noaptea fără să mănânce, nu i s-a dus nicio țiitoare și n-a putut să doarmă. În revărsatul zorilor, împăratul s-a sculat și s-a dus în grabă la groapa cu lei și apropiindu-se de groapă a chemat pe Daniel cu un glas plângător. Împăratul a luat cuvântul și a zis lui Daniel, Daniele, robul Dumnezeului celui viu, a putut Dumnezeul tău, căruia îi slujesc necurmat, să te scape de lei? Și Daniel a zis împăratului, veșnic să trăiești, împărate, Dumnezeul meu a trimis pe îngerul său și a închis gura leilor, care nu mi-au făcut niciun rău, pentru că am fost găsit nevinovat înaintea lui și nici înaintea ta, împărate, n-am făcut nimic rău. Atunci împăratul s-a bucurat foarte mult și a poruncit să scoate pe Daniel din groapă. Daniel a fost scos din groapă și nu s-a găsit nicio rană pe el, pentru că avusese încredere în Dumnezeul său. Împăratul a poruncit să aducă pe oamenii aceia care îl părâseră pe Daniel și au fost aruncați în groapa cu ei, copiilor și nevestelelor. Și până să ajungă în fundul gropilei, i-au apucat și le-au fărâmițat oasele. Amin. Acum haideți să ne binecuvântăm unii pe alții, întoarceți-vă în stânga, în dreapta și rostiți o binecuvântare. Să zicem cu toți din toată inima, slăviți să fie numele Domnului. Amin. Ultima dată când am vorbit în adunare, v-am vorbit despre Daniel și mulți m-au întrebat, dar de ce n-ai vorbit de Daniel? Că ți s-a născut nou nepot și îl cheamă Daniel? Nu m-am gândit la asta, pur și simplu a fost o întâmplare. Dar doresc din toată inima ca și astăzi Dumnezeu, prin exemplul acestui om mare a Scripturii, să ne vorbească și să fie și să luăm din faptele Lui ca un exemplu pentru noi, pentru fiecare. Amin. Data trecută v-am vorbit despre credincioșia lui Daniel și celor 3 prieteni care erau cu el, care din neam împărătesc, din case boierești, au ajuns robi, dar din rob li s-a oferit o șansă ca să ajungă ceva și să fie cineva în împărăția babiloniană, dar ei, pentru că erau credincioși lui Dumnezeu, au refuzat șansa, cu riscul că se întorc apoi în robie, să slujească acolo, poate la cărămiz, la ce lucrau robii, dar Dumnezeu, pentru că au fost credincioși și au rămas credincioși lui Dumnezeu în împrejurarea aceea dificilă, Dumnezeu i-a înălțat și pe Daniel, și pe prietenii lui într-o poziție foarte înaltă în împărăție. De data aceasta aș vrea să vă vorbesc despre faptul că Daniel a fost atunci credincios lui Dumnezeu, dar totodată
a fost credincios la locul lui de muncă, în slujirea lui în casa împăratului. Și eu vă întreb, oare se uită Dumnezeu la locul tău de muncă că tu ești credincios acolo? Ce ziceți? Se uită sau nu se uită? Se uită. Se uită. Apostolul Pavel scrie efesenilor, colosenilor, și pentru că mulți oameni care erau robi în perioada aia s-au întors la credință, au primit Evanghelia, Pavel, inspirat de Duhul Sfânt, le scrie bisericii din Efes, bisericii din Colose, scrisori în care le spune, spuneți robilor care s-au întors, care s-au convertit, să facă totul unde lucrează ca pentru Domnul. Să lucreze cu bucurie, cu dăruire, pentru că Dumnezeu va răsplăti fiecăruia după felul în care se comportă acolo unde lucrează. Credeți lucrul acesta că e valabil și pentru noi? Amin. La locul tău de muncă, dacă ești om de afaceri, în business-ul tău, dacă ești în orice altă parte unde faci ceva, să știi că Dumnezeu se uită dacă ești credincios. Dacă îți faci lucru cu pasiune, cu dăruire, cu responsabilitate și în funcție de lucrul acesta Dumnezeu te binecuvintează. Pentru că sunt foarte mulți și zice și zic, păi dintre toți, numai mie nu mi-a mărit salariul. Păi uite-te, l-a ridicat și l-a avansat pe ăla sau pe aceea și pe mine nu? Doamne, dă-mi! Te rogi! Doamne, mărește-mi salariul! Dar să știi că nu depinde numai de Dumnezeu. Depinde și de tine. E așa, frate Daniel. La unul care pierde vremea până curte cu restul, la roșu, să zic, hai, păi să-ți fac un premiu. Nu! Și aprecierea vine în urma a ceea ce faci, dăruirea cu care faci. Și mă rog ca Domnul să ne binecuvinteze, să înțelegem și aspectul acesta care pare nesemnificativ, dar este foarte important înaintea lui Dumnezeu. Fratele meu, Liviu, a emigrat în Austria. Și după câțiva ani, a fost ridicat într-o poziție importantă în firma lui. Și m-am bucurat de el și când am fost odată la el, l-am felicitat și am zis, mă bucur de tine. Văd că ți-ai făcut datoria și uite-te, ai avansat. Și știi ce mi-a spus? Niciodată n-am să uit. Zice, Ruben, dacă m-ar fi pus șeful meu să mătur străzile Golzului, niciodată n-ar fi fost mai curate ca și când le-aș fi făcut eu. De ce? Pentru că a dorit să fie credincios. Ei, în cazul lui Daniel, Daniel și-a făcut responsabilitatea care o avea la împărat cu toată responsabilitatea, cu pasiune, cu dăruire și împăratul a văzut. Și nu numai că a făcut-o așa, o făcea bine. Și împăratul și-a propus ca pe Daniel, dintr-o 120 de oameni care aveau poziții în Babilon, pe Daniel să-l facă mai mare peste toți. Să-l pună peste toată împărăția babiloniană. Un rob care ajunge să fie după împăratul numărul 1. Ei, dar ce vreau să vă spun? Când ajungi așa să te ridici în societate și când Dumnezeu te ridică prin diferiți oameni, chiar și în biserică, Dumnezeu îți dă mai multe responsabilități. Apar invidioșii. Am citit aici că căpeteniile, dregătorii, când au văzut și au auzit de intenția împăratului, plin de invidie, au început să-l sapă. Ați auzit asta? Mă, te sapă ăla. Ați auzit expresia asta românească? Te sapă.
Ce face? Că te sabă. Caută ceva. Îți umblă pe urme. Să vadă. Tot găsesc eu ceva. Tot face el ceva ce nu-i bine. Tot îl prinde cu ceva. Și oamenii aceștia spune așa cuvântul. N-au putut să găsească nimic. Pentru că Daniel era credincios. Și despre asta vreau să vă spun. Daniel era credincios la locul lui acolo. Și n-au putut să găsească nimic. Nu se găsea nicio greșeală la el și nu făcea niciun lucru rău. Atunci oamenii aceia au zis, nu vom găsi niciun cuvânt. E așa de important când cei care te invidiază, când cei care te urăsc, când cei care vor să-ți facă rău, când cei care vor să te sape, unde ești tu? Acolo la locul de muncă? Stau și zic, bă, la ăsta nu găsim nimic, că ăsta e pocăit. Bine ar fi să fie așa, frate și soră. Dar am auzit de oameni din mediul de afaceri care zic, mă, eu nu mai vreau să am de-a face cu anumiți pocăiți. Ați auzit și voi? De ce? Tocmai pentru că ei vor să fie credincioși la biserică. Vor să fie credincioși numai aici în adunare. Și când ies afară, nu-s mai credincioși. Dar să știți că credincioșia față de Dumnezeu se vede la locul tău de muncă. Să știți că Apostolul Ioan spune, dacă zici că îl iubești pe Dumnezeu, zice, dă voie să nu te cred. Pentru că iubirea față de Dumnezeu se vede când îți iubești fratele. Când îți iubești vrăjmașul. Deci în asta se cuantifică iubirea față de Dumnezeu. Prin asta se cuantifică credincioșia față de Dumnezeu. Ei și acești oameni fac un plan mărșav. Cum și tu, oricine ai fi, o fată tânără, un frate, o soră, la locul de muncă, sunt oameni invidioși care vor face planuri împotriva ta. Și planuri mărșave. Și oamenii aceștia au făcut un plan. Și au zis așa, mă, nu găsim nimic, dar totuși găsim noi ceva. Hai să vorbim cu împăratul. Să-i propunem timp de 30 de zile nimeni să nu se roage altui Dumnezeu decât ție, împărate. Zice, 100% împăratul și prinde asta. Nu cum să nu prinde la împăratul să zice 30 de zile numai ție să se roage. Zice, asta prinde. Și mai știm ceva. Daniel ăsta, cum spunea lui, Daniel ăsta. Ăsta să știi că nu respectă asta, chestia asta. Ăsta e credincios Dumnezeului lui și nu o să respecte. Și n-a respectat. Daniel a fost credincios și un lucru pe care vă rog să vi-l notați. Până s-a pus problema de a nu fi credincios lui Dumnezeu. Noi, ca și credincioși, trebuie să respectăm pe șefii noștri, pe cei care suntem în relații de afaceri, cum e cazul lor, pe cei care sunt clienții noștri în afaceri, să-i respectăm, să fim corecți, să ne păstrăm cuvântul dat, să fim așa cum îi place lui Dumnezeu, până se pune problema să faci compromis față de Dumnezeul tău. Daniel spune așa, am citit, că a aflat ce s-a întâmplat. Nu știu cine i-o fi spus. Dar presupunem, hai să ne imaginăm, că a venit cineva și a zis, Daniel, e o problemă mare, ești în pericol de moarte. Păi ce s-a întâmplat? Păi uite ce a înscălit împăratul. Și să știi că asta nu se poate schimba. Și pedeapsa este să te arunce într-o groapă cu lei. Și Daniel când a auzit asta, s-a dus acasă, spune Scriptura. Și noi ce-am fi făcut? Bă, mă rog, dar hai să închid geamurile. Să nu s-audă afară. Hai să închid și ușa, să nu vină cineva să dea peste mine. Dar Daniel n-a făcut așa. Eu rămân credincios Dumnezeului meu, indiferent ce se întâmplă. Zice, s-a dus acasă, a deschis geamurile spre Ierusalim, a lăsat ușa așa puțin deschisă și s-a pus și s-a rugat lui Dumnezeu. Dar invidioși erau la ușă. Pentru că oricine vrea să trăiască cu evlavie în Hristos va fi prigonit.
Ia numai încearcă tu în adunarea asta să faci ceva, să zici, hai fraților, să facem mai mult post, să venim, să facem. Că imediat, ce vrea ăsta? Deci vei fi prigonit. Dar dacă stai acasă, nu vii la biserică, uite, azi am fost foarte supărat când am văzut că lipsesc atâția din biserică, cei de la laudă au fost mai sărăcăcioși, să-ți plecați. Eu am fost supărat. Dar mă bucur, pe de altă parte, că Dumnezeu este în biserică și dacă ai venit cu inima zdrobită, cu inima smerită, cerându-ți iertare, cerând putere, Dumnezeu s-a implicat, slăvit să fie numai. A fost prins, a fost arestat, a fost dus la împărat, împăratul ținea la el, doar, nu? Și a încercat să negocieze cu acești oameni. Măi, oameni buni, omul ăsta e important pentru mine. Nu pot să dau decretul să-l arunc în groapa cu lei, nu, împărate? Uite ce ai zis, sigilatul cu inelul tău. Hai să-ți arătăm în lege, decret. Nu se poate schimba. Și împăratul nu a putut să țină piept acestor oameni răi, invidioși, pismași, cum le zice Biblia, prinde pismă. N-a putut să le țină. Și a zis Daniele, Dumnezeul căruia tu îi slujești să te scape dacă poate. Eu nu pot să chemesc. Și l-a aruncat în groapă. Dar aș vrea să vă spun ceva. Că adevărații lei n-au fost lei din groapă. Și adevărații lei au fost oamenii care au în inima lor pismă, care sunt invidioși, care sunt răutăcioși, care sunt nemulțumiți de poziția lor, care sunt frustrați. Ăștia sunt adevărații lei. În psalmul 57 e un psalm al lui David. David a fost unul dintre oamenii lui Dumnezeu foarte invidiat. Foarte invidiat. Și nu de oricine, de împăratul Saul. Pentru că știți cu toții când s-a dus și s-a luptat cu Goliat și David a obținut o mare victorie acolo. După ce Goliat a căzut la pământ și a tăiat capul, toți filistenii au luat-o la fugă și David a fost unul dintre oamenii cei mai apreciați în ziua respectivă și după aceea. Și când s-a întors în cetate, femeile au făcut un cântec, spune Scriptura, în 2 Samuel. Au făcut un cântec și cântau, că se bucurau. Dar n-au fost atente că cumva în cântecul lor jicnește pe Saul. Îi aduce așa un pic de ofensă. Și ce cântau femeile? Lui David, lui Saul Dumnezeu i-a dat miile. Dar lui David Dumnezeu i-a dat zecile de mii. Și când a auzit Saul treaba asta, plin de invidie, spune că a început să-l urască pe David. A început să-l urască, a vrut să-l omoare. Urmă l-a îndepărtat de la casa lui. Dar spune cuvântul Domnului că un duh rău a început să lucreze mai mult și mai mult în inima lui Saul. Pentru că atunci când este invidie în viața ta, în viața mea, un duh rău te manevrează cum vrea el. Și David scrie un psalm, Psalmul 57 și versetul 4, unde spune în felul următor. Sufletul meu este înconjurat de niște lei. Nu erau lei din groapa lui Daniel. Erau oameni, frașilor. Spune așa, stau culcat în mijlocul unor oameni care varsă flăcări. În mijlocul unor oameni ai căror dinți sunt sulițe și săgeți și a căror limbă este o sabie ascuțită. Adevărații lei, răi, care au dinții gata să muște, nu întâmplător, zice Pavel odată, nu vă mușcați, fraților. Nu vă mâncați între voi. Dar cum ne mușcăm și ne mâncăm? Uite așa. Uite așa. Ce e invidia? Invidia este un sentiment de ciudă. De necaz. Provocat de situația bună sau poziția
sau aprecierea unuia din jurul tău. Deci un sentiment de ciudă, de necaz, provocat de situația bună, de poziția bună, de aprecierea care îi se dă unuia din jurul tău. Biblia o mai numește pismă sau zavistie. Știți cum este această invidie? Este ca o rugină care roade un fier și nu întâmplător cineva a numit că invidia este rugina sufletului. Sunt multe păcate și oamenii le fac și găsesc plăcere în păcat. Să nu credeți că unul care are păcatul ăsta să se uite la pornografie nu găsește plăcere. Găsește plăcere acolo. Și sunt alt, de exemplu, dacă vrei să te răzbuni pe cineva. Să știi că răzbunarea e un păcat. Dar în răzbunare găsești o anumită plăcere și împlinire. Măi, am zis-o și eu. Dar invidia este un păcat care te distruge pe tine și nu este nicio plăcere în el. Te distruge. M-am gândit la Asaf. Pentru că m-am dus așa prin Biblie să mă uit la mai mulți oameni. Și un om sincer. Asaf a fost un om sincer și a scris un psalm. Și știți ce spune el în psalmul 73? Da, zice, bun-i Dumnezeu cu Israel, cu cei cu inima curată. El era cu inima curată. Asaf a fost un om care a scris psalmul, a fost un om cu inima curată. Un om al lui Dumnezeu. Bun-i Dumnezeu cu cei cu inima curată. Dar zice, totuși, era să mi se îndoaie piciorul și era să-mi alunece patul. Era să, pasul, era să cad. Era să cad în păcat. Dar de ce? Zice, că-și mă uitam cu jind, cu invidie, la cei nesocotiși când vedeam fericirea celor răi. Foarte mulți, și dintre noi, și în biserică, suntem frați care... Și oameni care vin, se pocăie și zice, bă, dar de când m-am pocăit? Uite-te cât de bine merge la ăla. Măi nesocotit. Uite-te cum trăiești. Uite-te ce familie. Uite-te. Și merge bine. Dacă faci un business cu el, nu există să nu te înșele. Și merge bine. Și Asaf era omul acesta care s-a uitat, zice, într-adevăr, nimic nu-i tulbură până la moarte și trupul este încărcat de grăsime. N-au parte de suferințe. Zice așa, versetul 12, așa sunt cei răi, totdeauna fericiți. Așa pare din afară. Și spune el, versetul 16, m-am gândit la acestea lucruri să le pricep și zadarnică mi-a fost ruda. M-am gândit, m-am stors în sufletul meu. Băi, nu înțeleg. Cum poate să le meargă bine? Nu înțeleg lucrul acesta. Nu înțeleg. Până când în versetul 22 spune, eram prost. Era să cad. Era să mă potignesc. Era să-mi alunece pasul. De ce? Pentru că mi-am pierdut timpul invidiind pe ceilalți. Uitându-mă, comparându-mă cu ceilalți. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că invidia este un păcat ascuns. Balzac spune că e ascuns ca o viperă în crăpătura unei stânci. Bă, stai pe lângă stâncă, stai, te uiți, te jos, se joacă copii și hap, vipera și te mușcă. Așa este păcatul acesta al invidiei. Vreau să vă întreb, există careva din biserică care n-ați invidiat niciodată? Haideți în față să vă prezint biserici. Și să zic, uitați un mare mincinos. Toți suntem tentați să invidiem. La toți există sâmburul acesta de invidie. Numai dacă ne uităm din primele pagini, uitați, citiți acasă Geneza, citiți-o când aveți și urmăreți păcatul acesta al invidiei. Și o să-l vedeți cât de des este întâlnit în Biblie, începând cu Geneza. Capitolul 4 din Geneza. Zice, și toți ați auzit, de Cain și Abel, doi frați de corp. Doi frați. Măi, frați de corp, de aceeași mamă și de același tată. Primii care au existat pe pământul acesta. Ce fac? Ăștia nu s-au dus să facă business și să întreacă business.
Ăștia s-au dus la înaintea Domnului să aducă o jertfă. Mă înțelegeți? Vorbim de închinare, vorbim de biserică, vorbim de locul în care ne prezentăm înaintea Domnului. Doi frați. Fiecare cu gândul să fie plăcut lui Dumnezeu. Până aici totul ok. Fiecare zi e jertfa. Din ce a avut. Unul a dus-o din Abel, din turmă, celălalt din rodul grânelor. Mulți cred că de-aia au privit Dumnezeu cu plăcere la Abel, pentru că a fost cu sânge. Nu e adevărat. Dumnezeu, în numeri, vedeți că acceptă și darul de mâncare, care vin din ceea ce produce omul, agricultor. Și-au venit amândoi cu jertfa. Amândoi la rugăciune. Amândoi cu cântare. Amândoi gata să laude pe Domnul. Amândoi cântă o cântare în față. Amândoi predică. Amândoi dau îndemnuri. Nu? Că despre asta vreau să vă duc cu mintea să vă gândiți. Și unul zice, bă, dar parcă mai mult am s-o spus la fratele meu. Când am cântat eu, sau când am dat eu, acum mai și cu like-urile, mustrele, Domnul, nu știu cum să facem alea de pe internet, să anulăm alea cu like-urile. Ce bă, dar mai multe like-uri am primit. Da, asta e adevărat ce vă spun. Și vine tulburarea în inimă. Și așa i-au venit la Cael. Mă, dar cum? Uite că foc din cer s-o coboră și o mistuie jertfa lui Abel. Și spune cuvântul Domnului așa, că Dumnezeu a văzut că Cain s-a mâniat și a intervenit. Spune așa, dar spre Cain și spre jertfa lui n-a privit cu plăcere. Cain s-a mâniat foarte tare și i s-a pus omul în față. I-a căzut fața. I-a căzut fața. Mă înțelegeți că invidia n-are cum să nu dea în afară. Nu are cum. Bă, uite-te mai cu drag la fratele, că cântă o cântare, sau predică. Uite-te mai cu drag la Ruben, că predică, sau la Daniele, sau la careva. Mă, nu pot. I-a căzut fața. Mi-am amintit de Laban. Laban cu jinerile lui, cu Iacov, s-o înțeles foarte bine. Foarte bine. I-a slujit, i-a dat fetele, i-a făcut nepoți. Totul era ok. O prins și el rădăcini, Iacov, dar într-o zi au venit ceilalți, frații lui, fiii lui Laban. Zice, tată, nu vezi că, uite ce binecuvântat e ăsta, Iacov ăsta, și de la tine e binecuvântat. Spune că Laban s-a schimbat la față și Iacov a văzut, bă, la ăsta i-a căzut față. Ăsta, gata, de aici înainte trebuie să plec de acolo. Și a și plecat de acolo, pentru că era în poziție ca să fie omorât. Era în situația de a fi omorât de exact de socrul lui. Pentru că invidia a intrat în viața lui. Domnul i-a zis lui Cain, pentru ce te-ai mâniat? Pentru ce ți s-a posomorât fața? Nu e așa? Dacă faci bine, vei fi primit bine. Dacă faci rău, păcatul pândește la ușă. Deci când a apărut invidia, răutatea, frustrarea, păcatul mai grav, care va ucide, care te va termina, care te va distruge, este la ușă. Noi am citit și am pus de atâtea ori accent în biserica noastră despre faptul că mânia, ura, sunt păcate care ne vor duce în iad. Și de unde pornește? De la invidie. Și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Am lucru despre invidie. Invidia este un păcat demonic. Demonic. Satanic. Aparține lui Satan. E o față a lui Satan. Iacov, fratele Domnului Iisus Hristos, în Iacov 3, capitolul 3, versetul 14. Ce dacă aveți în inima voastră pisma mare. Vedeți că are gust pisma asta. Amară. Dacă aveți pisma mare și un duc de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Înțelepciunea aceasta, între ghilimele, nu vine de sus, ci este pământească, drăcească, demonică. E păcatul lui Satan.
Știți că Satan a fost mândru. El a fost trei mari arhangheli în cer pe care ni-i prezintă Biblia. Era Lucifer, era Mihail și Gavril. Trei mari arhangheli cu rang înalt în cer. Și Satan ăsta, Lucifer, era unul dintre ei. Era tot timpul în prezența scaunului de domnie a lui Dumnezeu. Și el s-a tot uitat, toată lumea îi se închină lui Dumnezeu. Și într-o zi, datorită mândriei care o pătruns în inima lui, o pătruns acolo invidia. Mă, dar numai lui Dumnezeu? De ce nu și mie? Și pe urmă, invidia asta a adus răzvrătire și pe urmă a devenit Satan și a fost aruncat din cer și noi să nu-i călcăm pe urmă. Amin! Dumnezeu să ne ajute la lucrul acesta. Acum, ce vreau să vă mai spun este că invidia o găsim pretutindeni. O găsim între frații de corp, Iosif cu frații lui, care au amintit deja aici. Iosif cu frații lui. Bă, să-l omorâm. Între surori, Rahela și Lea, vă știți ce invidia a fost acolo? Știți câtă răutate a fost între cele două surori? La locul de muncă, invidie. Daniel, v-am spus despre el. În biserică, spune Pavel, unii predică din duh, de ceartă, alții din pismă. Adică el nu are de gând când vine la amvon sau undeva să predice pe Hristos. Bă, și eu pot. Numai el. Și predică din pismă, din invidie. Dar ce rezolv cu asta? Suntem înconjurați de păcatul acesta și este acolo, cum am spus, în inima fiecăruia. Dar noi românii, parcă suntem un neam mai pismaș ca alte neamuri. La noi este acea zicătoare, să moară capra vecinului. Pe un picior de plai, pe o gură de rai, iată, vin în cale, se cobor la val, trei turme de oi cu trei ciobănei. Unui moldovean, unui ungurian, altui vrâncean, iar cel vrâncean și cu cel ungurian l-a apus de soare, vor să-l omoare pe cel moldovean, că-i mai ortoman, care oi mai multe, multe și cornute și că ai învățat și când mai bărbat. Nu că asta e problema, domnule. Și pisica lui, domnule, e mai faină ca mea. Și câinele lui, uite-te cum merge și am eu. Și calul lui mai ascultător. Și uite-te, mă, ce frumoasă. De unde ți-ai luat soră? Mai articul ăla. De unde? În față zâmbește. Dar în inimă pismaș pe tot. Și acest păcat vine la noi, fraților. Vine în inima noastră. Și eu v-am spus și am găsit această temă să vă vorbesc. Pentru ca să nu lăsăm în inima noastră să intre nici un pic de pismă. Și dacă a intrat să ne pocăim. Pentru că pisma, invidia, duce la păcate grave. Și, așa cum am spus, invidia produce frustrare, pentru că niciodată nu o să putem avea ceea ce are altul sau altul. Și frustrarea asta produce nefericire, dragi frate și surori. Ești un om nefericit. Și apoi dacă ești un om nefericit, ai răutate și nemulțumire tot timpul. Bă, fă-i ceva la omul ăsta să fie altul. El nu poate să fie altul, pentru că rugina o pătruns atât de adânc în suflet, încât nu mai poate fi schimbat. Și răutatea asta, nemulțumirea asta duce la ură, duce la mânie și apoi te duce în iad. Și eu zic ca Domnul să ne ferească, să ne ajute atât mie, cât și vouă, să ne păzim bine și să nu lăsăm invidia niciodată să ne cuprindă ființa. Acum, cum rezolv dacă eu sunt un om sau mai tare sau mai mult, mai invidios, mai vine, la unii vine mai puternic invidia, la unii mai puțin, dar vine, e acolo. Cum o rezolv? Eu mi-am notat câteva lucruri, pur și simplu sunt lucruri la care am meditat, să vi le spun, dar probabil că mai sunt și altele. În primul rând,
ca să biruiești acest păcat, invidia, tratează-o ca pe o otravă a diavolului. Dacă ai acasă o sticluță de otravă, nu știu, poate sunt cum mai stropim pomii, când, nu? Este din aia, cumpărăm de... Cum o pui? Să nu cumva să umbre copiii, nu? Nu cumva să o confund cu altceva. Și ești foarte atent. Pentru că și invidia, dacă tu ești un om invidios și copiii tăi se pot îmbolnăvi exact de același lucru, de invidie. Să o tratăm ca pe o treabă. Băi, nu vreau să fiu invidios că mor. O pun câte un pic, câte un pic, câte un pic și mă otrăvește și mă distruge. În al doilea rând, privește-o ca pe fața urâtă a lui Satan. Pentru că Satan a fost invidios. Mă, nu vreau să seamăn cu Satan. Satan a fost un invidios și eu nu vreau să seamăn cu el, eu vreau să seamăn cu Hristos, în care nu s-a văzut niciun pic de invidie. Nu te compara niciodată cu nimeni. Mă, nici în business. Că vine unul și zice, bă, dar vezi tu că la ăsta îi merge mai bine business-ul. Și tu ce poți să faci? Nu te compara cu el. Alt lucru. Fii mulțumitor cu tot ce ai. Fii mulțumitor cu nevastă ta, cu copiii tăi, cu câtă înțelepciune al ei, cu mașina ta, cu câinele tău, cu calul tău. Fii mulțumitor. Și dacă ești mulțumitor, invidia asta nu poate să pătrundă și să-și facă lucrarea în viața ta. Și ultimul lucru. Eu l-am văzut foarte important și l-aplic în viața mea. Și poate că ați văzut-l. Învață să apreciezi pe ceilalți. Mă, dacă o frate a venit și a dat un îndemn, tu te și spune. Acum, nu trebuie dus în altă extremă. Înțelegi ce vă spun. Tu te și spune. Dă-i slavă Domnului. Încurajează. Dacă o soră a cântat o cântare, încurajează-o. Tu care cânti și tu cântarea. Du-te și spune, foarte frumos ai cântat. Acum dacă chiar o s-o greșit, nu mi-ai spui foarte frumos, că e o jignie. Trebuie să avem înțelepciune. Nu? Dumnezeu să ne dea mintea asta și înțelepciunea aceasta ca să învățăm să ne apreciem, să apreciem unii pe alții. Am fost ispitit zilele trecute. Am tuns iarba la țară. M-am gândit, unde s-o arunc? Un pic de iarbă acolo. Și am zis, o duc la vale. Acolo, oricum, e bio. Ea, într-o săptămână, se transformă în gunoi. Și eu am văzut că, după mine, a venit un domn care avea o balastieră acolo. Și am văzut că s-a uitat la mine. Am zis, băi, iarbă, nu-i molos. Poate că am greșit. Nu o zic, nu. Asta am făcut. Seara mă sună primarul din Greasa. Cu poză, cum am dus iarba. În inima mea s-a născut imediat o frustrare, o ciudă. Păi zic, stai, dar eu nu pot să cât poluează el acolo, numai câtă motorină să devarsă și uleiul. Și veni gândul Domnului la mine și a zis, nu, acum roagă-te pentru el. Și am zis, Doamne, binecuvântă-i afacerea, binecuvântă-l. Dă-i sănătate, fă să se bucure. Și am scăpat de treaba asta. Asta vreau să vă spun, dragi frați și surori. Noi trebuie să biruim invidia aceasta, apreciind, rugându-ne, cerând pentru Dumnezeu, pentru Cel care te pismuiește. Doamne, binecuvântă-L! Și vom fi pe placul Domnului și vom scăpa de multe consecințe a multor păcate, biruind invidia. Și zic la aceasta, Domnul să ne ajute. Amin. Amin.